Bună ziua, Băi, băi! am avut o clică. Bă, eu fac un videoclip aici și tu ești în videoclip. Lol. Este prietenul meu, Luca, băieți! Zici ceva. Salut! Cred că să fac un videoclip. Cred că să fac și unul cum mă joc Brawl Stars. Cum e update-ul ăla? Bă, cred că e cu clown, adică, I don't know. Ok. Zordon. Nu trebuie să fac. Versus Ranger One Time. Bă, ce mă Brother! Oh, ce e ăla? Brother, no? Are you serious right now, bro? Are you serious right now, bro? Come on. Oh! Oh my god! Oh my god, that's not cool at all! A zis asta sora mea. Oh my god, that's not cool at all. Chill. Chill, please chill. Like, be for real. Am pierdut. Wait, that's him and Kobe.